penalti, momentul decisiv. Să vedem cine câștigă. Arunc pe stânga, aștept-o pe dreapta. Și acum eu sunt Brazilia. Dacă dau gol, am câștigat. Cine? Ganso. Ganso. O șutez pe centru. Da. Și ei câștigă cupa. Câștigă cupa. Incredibil. Câștigă finala și cupa. Online. Championship. Alex. Brazilia la penalti. Real Madridul care a pierdut acolo, dar vă rog frumos. Uitați aici floricele pentru Brazilia. Foarte frumos. Cristiano Ronaldo și Marcelo, Khedira, Benzema este acolo. Brazilia mea face festa. Samba Loca, așa se numea. Toți cu papucei verzi. Brazilienii ăștia. L-am pus pe Kaká și Ronaldinho. Uitați-l, Ronaldinho. Să vedem unde este Kaká. Cel mai bun jucător. Bine, și acum? Și cum așteptăm focuri de artificii. Suntem bogați, cunoscuți. Jucătorii mei se aruncă ca peștișorii de aur. Și nu ridicați cupa mai gayilor. Da, ne iau floricele pe câmpii artificii. Și uitați cupa online. Asta este cupa câștigată de mine online. În cupă sesiune este 6 dimineața. Da, 6:58. Și uitați aici. Aveam pe Julio Cesar. După care Dani Alves, Thiago Silva, Lucio, Marcelo, Ganso, Ronaldinho, Pato, Robinho, Kaká în atac și Neymar. Și hai să vedem și golurile. Pentru că eu zice că a fost frumos acest meci. În minutul 60 Neymar a făcut așa ceva. Un gol, să spunem așa, de profesionist, mai bine spus. Uitați, minge care vine Robinho în jumate, bagă mingea prin feintă și Neymar nu se gândește de 2 ori să facă o acțiune, spun eu, spectaculară. Uitați cum trimite acest gol. După care urmează replica, scuzați, asta a fost un șut de-a meu, că am greșit. Nu cred că vreți să-l vedeți, din nou what a shit. Bine, și în minutul 63, exact după, a înscris el prin Marcelo. Acesta a fost golul lui. Mai revedem o dată. Acțiune plecată de la jumatea câmpului, o pasă pe sus. A dat o pasă pe sus și a șutat cu Marcelo. Foarte frumos golul, nimic de zis. Să știți că mi-a fost frică. După care Kaká în penalti, dacă nu-i dădeam gol. În minutul 75 Kaká înscrie pe tabelă și duce rezultatul 2-1. După care în ultima secundă, când eu mă puteam aștepta, el mă egalează pe mine și îmi bagă golul. O chestie foarte urâtă în corner. După care eu cu Ganso am înscris 11 metri decisiv care a calificat și eu, care m-a făcut să câștig, mai bine spus. Și uitați aici. Consecvența foarte frumoasă, intră acum în cupă online. Suntem champions, campioni acolo, SAF DJ 92, Continental Cup, îmi deblochează aici multe chestii, nivelul 31 la FIFA 12, pe Xbox. Primul meci, Real Madrid, câștigat de mine 3-0, al doilea 3-0, următorul, am jucat cu AC Milan, echipa mea preferată, 2-1, am câștigat în fața lui Barcelona și finala Brazilia cu Real Madrid la penalti. Știți deja cum s-a terminat. Cam asta este tot ce să vă mai arăt. Fața mea, nu cred că vreți să o vedeți. În fine, au trecut 4 minute 52 și asta a fost tot. Vă mulțumesc.